ce putem să vedem pe parcursul acestui an? Putem să vedem mari schimbări politice, 40 de țări, 40 de țări importante schimbă președinția și începem cu ce? Cu Rusia. Iată, Vladimir Putin 52, iată schimbarea și căderea lui Vladimir Putin în 1950, nașterea în 52, căderea lui în 1924. Acolo nu ar fi semne că vom schimba președinția. Da, așa pare. Dar aici vine anul ăsta și ne surprinde. Anul ăsta ne surprinde cu tot ce nu credem. O să vedeți la alegerile din România că tot ce credeți că pare să se întâmple este de fapt total contrazis de an în sine, de puterea anului karmic care vine și din toate alegerile și tot ce ați înșirat și tot ce știți care vin să conducă, până la urmă niciunul dintre ei nu ajunge președinte. Deci iată, surprizele anului. Spuneam că 8 se asociază cu banii. Anul ăsta vedem mai mult ca oricând colapsul monetar. Anul ăsta inflația se duce în sus, aș vrea să spun se duce în jos, dar ea se duce în sus. Pentru că trebuie să se ducă în sus. Pentru că sistemul monetar e un sistem creat de noi, este făcut de noi, cum spunem, este man-made și pe parcursul 2024 se dovedește că acest sistem este broken, este rupt, nu mai funcționează. De asta, de câțiva ani eu tot avertizez lumea, vedeți ce faceți cu banii, pentru că din 2024 până în 2029 acest sistem care nu mai funcționează se va prăbuși sub ochii noștri și atunci banii noștri se devalorizează de la o zi la alta, băncile sunt tot mai încercate de la o zi la alta, o să vedem bănci care colapsează din nou în 2024, o să vedem intenția de a recrea acest sistem monetar și o să vedem că banii încep să devină electronici, mai mult ca oricând devine evident, lucru care începe să-l vedem, începe să-l simțim. Ceea ce este foarte interesant e faptul că o să avem o monedă, una singură pe pământ, nu mai avem dolari, asta nu numai din 2024, dar începem să vedem că acest lucru devine o realitate. Deci nu o să mai avem euro, dolari, lei, o să avem o singură monedă pe tot globul. Mai mult de atât, 2024 vine și schimbă puterea lumii. Puterea lumii, de o vreme, a fost într-un fel pe partea americanilor. Americanii au fost cei care s-au considerat țara care bate clopotele, țara care anunță, țara care poate să ia decizii. Iată că se schimbă poziția asta pe tabla de șah. Vom primi ora exactă dintr-o altă parte a lumii. Dăm ora exactă dintr-o cu totul altă parte a lumii. Asta devine evident. Deci 2024 reconstruiește, restabilește, recrează structurile politice, economice, sociale, medicale și așa mai departe. Deci este un an zguduitor și un an al revoltelor. Ce înseamnă karmă? Karmă înseamnă justiție, karma înseamnă restituire, karma înseamnă dreptate. Și în 2024 oamenii vor să-și facă dreptate că s-au cam săturat. Deci o să vedem reacții pe tot globul, cum nu le-am văzut de zeci și zeci de ani. O să vedem, dată fiind și alegerile, dată fiind și disperarea oamenilor că nu mai pot să plătească facturile, dar asta nu este în România, asta este global. Asta devine o problemă evidentă în 2024. Deci iată din câte puncte de vedere suntem încercați pe parcursul acestui an care vine să schimbe din multe puncte de vedere viața noastră așa cum o știm în ultimei 30-40, ca să nu spun 70 de ani. Ați trasat acum o hartă pentru 2024 și pe această hartă imensă aș merge așa imaginar cu degetul și aș defalca fiecare aspect, fiecare zonă a acestei hărți. Vă refereați la acest colaps financiar și spuneați că din 2024 până în 2029 discutăm imediat și despre acea monedă unică, ce poate să însemne ea, dacă nu cumva o criptomonedă sau poate aurul sau poate o altă monedă despre care nu avem cunoștință la acest moment. Dar referitor la acest colaps, cum ne putem pune noi la adăpost? Prin investiții, dacă avem bani, ar trebui banii scoși din depozite și investiți,
Sugerați dumneavoastră la un moment dat faptul că este momentul investițiilor sigure, genul investiții în imobiliare pentru a ne pune ceea ce am acumulat, economiile, la adăpost. Este simplu și într-un fel logic, nu trebuie să fii un filozof, nici nu trebuie să fii un vizionar. Îți dai seama că dacă valoarea se duce în jos, tu dacă ții banul în bancă, peste o lună banul ăla nu mai are aceeași putere. Și de aici colapsul bancar, pentru că lumea gândește la fel și spune hai să-mi scot banii din bancă. Dacă toată lumea scoate banii din bancă, ce se întâmplă cu băncile? Logic, nu? Dar asta este un fenomen care o să-l vedem foarte clar în 2024. Oamenii vor să se pună la adăpost, așa cum spuneai tu. Și cum poți fi tu la adăpost decât dacă știi că ai ceva solid, ceva palpabil, care nu ți-l poate lua nimeni. Un teren, un pământ, o investiție în aur. Deci lumea începe să se trezească și să spună banii ăștia de hârtie, nu mai pot să fac nimic, dacă îi scot din bancă și îi pun la saltea, n-am realizat nimica, îi folosesc ca hârtie igienică, iertați-mă. Dar, deci trebuie să mă gândesc ce să fac cu ei și atunci asistăm la acest fenomen global în lumea întreagă și de aici colapsul bancar foarte evident din primăvară până la sfârșitul 2024 și mai evident în 2025 și așa mai departe. Iar vorbind de karmă, dacă ne întoarcem în 1929, când am avut acel mare crash, acel colaps, în 2029 ne izbim de aceeași situație, de aceea cum lucrurile se repetă în viețile noastre și lucruri care s-au mai întâmplat după 100 de ani, cum a fost și cu COVID-ul, deci după o perioadă de timp ele continuă să se manifeste din nou. Și de aici este necesară, cum să spun, investiția în tot ce este tangibil. Tangibil, depinde ce considerați, dar chiar dacă vreți să faceți un împrumut la bănci, faceți-l și luați-vă ceva, pentru că sunteți doar câștigați dacă ne uităm în perspectiva potențialului acțiunilor de a investi în orice care este palpabil. Iată, până la urmă, istoria este ciclică. Vorbim despre aceste lecții care se tot repetă în speranța că le vom dobândi, că le vom învăța. O primă lecție ne-o predați dumneavoastră astăzi, punând acest avertisment în fața noastră. Din 2024 până în 2029, atenție, pentru că va fi o perioadă de instabilitate și va exista, vom intra într-un context inflațional așa cum poate nu am întâlnit în ultimii, spuneați, 20-30 de ani. Investițiile sigure sunt cele salvatoare, par. Acest colac de salvare, să investim în terenuri, în proprietăți, putem investi în aur, vă ascultam într-o altă intervenție. În metalele prețioase care n-ai cum să pierzi. Deci, omul trebuie să gândească ce pot eu să fac cu banul meu ca el să nu se mai devalorizeze. Și chiar dacă piața asta imobiliară pare să fluctueze, nu există cum să pierdem în timp. Deci rămâi cu ceva care chiar dacă azi nu este la cea mai bună valoare, în câțiva ani valoarea se duce în sus. Piața imobiliară nu pierzi niciodată cu ea. Am învățat asta în 40 de ani de cât tot investesc în proprietăți și am văzut că n-am pierdut niciodată. Chiar dacă au fost momente când se mai duce valoarea în jos, dar ea crește după o perioadă de timp. Deci eu asta sfătuiesc de mulți ani deja, de un număr de ani, pe cei care mă ascultă și sunt interesați și cei care realistic văd ce se întâmplă cu noi. Își dau seama că da, când ni se tot spune de către mai mari lumii să nu vă fie frică, o să ne meargă bine, economia o duce nemaipomenit. Economia este un termen creat de noi și economia asta ne-a cam păcălit în ultima vreme și din nefericire ne păcălește și în 2024. Așa că dacă ne trezim și ne dăm seama că inflația se duce în sus, valoarea banilor se duce în jos și cel mai sigur suntem să nu stăm cu banii în bancă. Oricum, aceste definiții ale economiei sub o formă sau alta nu țin de foame și s-a dovedit că nu țin de foame. Pe de altă parte, la capătul celor 5 ani anticipați de dumneavoastră, pe care îi vom traversa 2024-2029, cu ce ar trebui să rămânem?
Ar trebui să rămânem cu o monedă unică? Care ar fi acea monedă? Sau ar trebui să avem garanția faptului că cel puțin din 2029 avem beneficiul acestei monede care a intervenit în cei 5 ani? Sau trebuie să ne facă să ne temem? Întrucât au fost foarte multe teorii și mulți alimentează teorii ale conspirației pe ideea de monedă unică. Să știi că nu cred în teoriile de conspirație, dar eu am viziunea asta de vreo 30 de ani, că se ajunge la situația asta și o trăiesc acum, trăiesc viziunea mea de ani și ani de zile că se va ajunge la o monedă electronică, ceea ce devine foarte evident. Părerea mea este că la ora actuală cei care lucrează să creeze un sistem mondial, economic și un sistem financiar puțin diferit, încă n-au ales cum și încă nu știu ei exact ce o să se întâmple, dar se lucrează pe direcția asta. Ceea ce face 2024 ne arată cu certitudine că acolo ne ducem. Dacă vreodată ne-am mai îndoit și am spus că e o teorie de conspirație, în 2024 vedem că nu e o teorie de conspirație. Și iarăși revenind la ideea de karmă, karmă înseamnă memorie, repetare. Se repete lucruri care s-au mai întâmplat și care o să se întâmple. De asta unii oameni care asume uriașe în bancă o să se trezească fără ele la un moment dat și de aici o stare generală în viitor, înțelegi, de debusolare, de spaimă, dar n-ar trebui să ne speriem. Dacă noi suntem pregătiți, de asta prezicerea spune anticiparea unor lucruri care ar putea să se întâmple ca să fii pregătit. E bine să știi ce urmează, e bine să te pregătești. Mai bine decât să fii surprins peste noapte că te-ai dus la bancă și nu mai ai cum să scoți banii sau nu mai ai acces la ei sau banca pur și simplu a colapsat. Deci iată, asistăm la niște colapsuri la toate nivelele sociale. Deci nu numai că vedem un colaps monetar, dar o să vedem și un colaps politic.